Cântarea cântărilor 2 Eu sunt un trandafir din Sharon, un crin al văilor. Cum este crinul printre spini, astfel este iubita mea între fete. Cum este mărul printre copaci pădurii, așa este iubitul meu între tineri îmi place să stau la umbra lui și rodul lui este dulce pentru gura mea. El m-a dus în odaia de petrecere, iar steagul lui peste mine era iubirea. Întăriți-mă cu prăjituri cu stafide, înviorați-mă cu mere, fiindcă sunt bolnavă de iubire mâna lui stângă să fie sub capul meu și cu mâna lui dreaptă să mă îmbrățișeze. Vă conjur, fiice ale Ierusalimului, pe gazelele și pe căprioarele câmpului, nu stârniți și nu treziți iubirea până când noi va face ei plăcere. Auziți glasul iubitului meu, iată-l venind, sărind peste munți, sărind peste dealuri. Iubitul meu este ca o gazelă, ca un pui de cerb. Iată-l că stă în spatele zidurilor casei noastre, uitându-se prin ferestre și contemplând printre zăbrele. Iubitul meu a vorbit și mi-a zis, Ridică-te, iubita mea, și vino cu mine, frumoasa mea, pentru că, iată, iarna a trecut, ploaia s-a oprit și s-a dus. Pe câmp răsar florile, a venit timpul cântării și pe deasupra câmpiilor noastre se aude glasul turturicii. Smochinii dau primele roade și florile viilor își răspândesc parfumul. Ridică-te și vino, iubita mea! Vino cu mine, frumoasa mea! Porumbița mea, din crăpăturile stâncii, din locurile ascunse ale înălțimilor, arată-mi fața ta și lasă-mă să-ți aud glasul, căci glasul tău este dulce, iar fața ta este încântătoare. Prindeți-ne vulpile, micuțele vulpi care distrug viile, viile noastre care sunt în floare. Iubitul meu este al meu și eu sunt al lui. El își paște turma printre crini. Până când se va lumina de ziua, iar umbrele vor zbura, întoarce-te, iubitul meu, și fii ca o gazelă sau ca un pui de cerb peste munții stâncoși.